Aș vrea să vin cu un cuvânt de mulțumire pentru public care ne-a susținut. Vreau să mulțumesc juriului pentru aprecierea pe care au făcut-o. Vreau să mulțumesc colegilor mei care au fost alături. Vreau să mulțumesc echipei pentru că au fost activi și receptivi și s-au implicat activ în aceste WC și vreau să felicit toți bibliotecarii și bibliotecarele cu Ziua Internațională a Bibliotecarului. Vreau ca să o felicit în special pe doamna Angela, care este în primul rând un om foarte bun și ca bibliotecar. Noi cu toții o iubim și doamna Angela felicitări! Marin, pe cine se mânează cărțile? Cărțile cine se mânează? Iar acum, din partea Catedrei de Pedagogie, dorim un cadou muzical pentru toate scumpele, dragele, duioasele noastre bibliotecare. Bibliotecari în scenă. Bibliotecari în scenă, nu dorește nimeni să merg? Это другое. Nu. La urmă imnul.